Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod cu Minecraft cu Ciprian, Uite-te, Bubu, Ali, care e numele meu pe tableta mea. și Cosmin intră. Și acum, în sfârșit, nu știu ce mi-a mers. Am intrat în casa lui Bubu. Uitați și pe Ciprian. Am intrat în casa. Dormi cu mine, Ali. În casa mișto, aici. Voi merg în casa mea. Un nebun cu sabia. Ăla sunt eu. E Cosmin. Hai, vină încoace. Uitați-l și mie. Bă, cine a dat? Cine? Cosmin a dat. A dat în mine. Am dat în skin-ul de Steve. Păi sunt și eu. Uite unde e să fie pitul. Hai, bine, vom intra și Hai să ne culcăm. ne vom culca și ne vom trezi mâine dimineață. Ali, du-te în casă și culcă-te. Unde e casa? Într-o casă. Că toate casele au pat. Mergem acum. Hai să mă duc în casă. Bubule, stai aici lângă Cosmin. Stai lângă Cosmin. Mergem. Ne filmăm. Dă-te Cosmin mai încolo. Ne culcăm. Dar să ești cu Bubu. Nu putem să dormim chiar atât de repede pentru că suntem pe multiplayer și trebuie să se culce toți ca să putem să dormim. Da, așa e. Și Ali va dormi într-o casă, nu contează. Va dormi în casa lui Cosmin. De jos, etajul de jos. Așa și tot ne-am culcat. Și ne trezim. E dimineață. Da. Și vom merge să luăm niște lemn. Eu îmi voi face o funcție. Și eu și o funcție în casă. Lasă-mă să facem aici pentru să fac o funcție. Și mie? pe această mapă ne vom face un sătuc și O găină. Suntem muncitori. zombalău putrezit. Fac aici o fântână, oameni buni. Eu mă duc într-o mină, prieteni. Și suntem 5 jucători. Stați 4. Stai să vedem dacă întâlnă copul la mine. Și nu voi face mai Nu l-am. Atunci mă duc să minerez. Să fac și eu așa. Nu să minerez. În episodul următor vom minera. Că vine portarul. Da, acum Am ieșit în casă. eu voi la Skeleton! La luptă! Yo! Să vedeți aici ce-ai făcut putrezitul. Gaston? Veniți, bă, și uitați. Să fac un tunel. Mor! Degeaba m-a spus că l-am bătut. Ați văzut, prieteni, cum se face? Chiar dacă îți încasezi o lovitură, nu contează. Dacă vom strânge 2 organizări, mai vom continua. Da, și sper să ne dați like. O să fie foarte lung acest episod. Da, la mine va fi de 10 minute. La mine și mai mult. Nu știu ce. Am găsit un ou. Ce-ți zic? Ai găsit un ou? Dacă vrei, ți-l dau și pe mine. Bambu, Și se face evident că exact. mai ies de aici din casă. Evident că toți sunt cel mai amuzant. Am venit o vacă. A venit o vacă, da. Cu tine, ia uite. La mine? Ia uite-te Dar unde este. ce vrea Bubu de vacă? Să te bat? Ia uite unde este. Da, unde? Unde este? Și să vedem, să vedeți, am Ia uite-te pe mă duc tableta să mea. mi-l... Deci o vacă și o găină. O vacă și o găină, da. Uite. Ăla! A intrat ăsta la mine cu mar. Bă, mai am nevoie de piatră. Țiganii și afară. Uite, Cipriane. Cine e ăla? Eu! Pe mine? Da, poate Uite-te. domnul. Vină aici. Vrei să te bat? A venit cu mar. La Am mine. venit cu marfa. Trecem mai departe acum. Na, Ce dai, mă? intri în casa mea și nu-i fac ușa. A, da. Vaca! Vaca și cu recoldă! Bă!
că cortau. Lasă-mi mie că mă răzbună pe pui. Puiul nu mai. Am găsit un A, ou. uite. De ce dai în mine? N-am vrut, am dat în pui. Am omorât eu pui. Am dat eu pui și ți-am dat și ție. Ai dat în pui, eu am omorât pui. Păi eu i-am dat una și... Uite-te la mine pe filmare. Că am și dovadă. Hai să vedem. Mai închide și mie cipriușile. Dovada ta, repede. Mă o să-mi iau târnăcotă și mă duc la mine. Bă, da. Ia, ca smântâna. Ia bacamular. Uite-te aici. Acum, Uite-te aici. Ăla e altul. ai pe tableta mea, da. Ia-li pe tableta mea. Bă, vreți să-mi dați și mie remie? Am eu. Nu. Am și eu. Nu mai am nevoie că am eu. Am un târnăcop. Am un târnăcop. Băi, ăștia, mă o să mineresc. Eu deja nu trebuie. Nu? Că noi suntem mai buni și noi ne facem clar. Da, da, aveai și tu o căsuță mișto.